Bine v-am regăsit! În câteva cuvinte, ce nu este Empower Life? Așadar, avem o exonerare de responsabilitate. Empower Life nu face promisiuni sau garanții privind recompensele financiare pe care dumneavoastră sau orice membru afiliat le va primi. Beneficiile financiare a fiecărui membru afiliat depind de parcursul său, dăruirea, dorința, motivația și competențele sale. În cadrul prezentării oficiale sunt afișate doar exemple matematice care se bazează pe succesul fiecărui afiliat și pe măsură ce continuă să progreseze. În mod practic, acest lucru s-ar putea să nu se întâmple niciodată în același mod. Această platformă nu propune programe de investiții ce vă oferă dobânzi fictive, ci se bazează pe redistribuirea în mod real a peste 85% potrivit planului de recompensare și, bineînțeles, acelei matrice globale, 2 ori 12, din cifra de afaceri realizată în cadrul platformei educaționale Empower Life. Așadar, nu ai niciun risc financiar pentru că, de fapt, tu ai plătit un serviciu educațional pe bază de abonament și te poți opri, da? Deci poți dezactiva acel abonament lunar oricând dorești. Odată ce plata fiind deja efectuată, aceasta este nerambursabilă, fiind decizia dumneavoastră, fiind decizia ta, decizia celor căruia i-ai recomandat. Acestea fiind spuse, îți doresc succes în ceea ce ține de partea de, să spunem așa, de recomandare, cei ce doresc să obțină venituri pasive din această super oportunitate, ținând cont că suntem în faza de prelansare, și te așteptăm cu drag în următoarele sesiuni pe care le vom avea în săptămânile următoare.